Ne vedem în 20 de minute, da? Aștept-o, doamnă, să ridice 10 cutii de sclipici și după aia vin spre tine. Hai, te-am pupat! Bună ziua! Bună ziua, doamna! Bine ați venit! De când vă aștept? Bine v-am găsit. Am mers să iau și eu sclipiciu și 10 kg de pensulat aveți? Sclipiciul vi l-am pregătit. Vă și mulțumesc. pensulată avem. Ce culoare vreți? Unde să le văd, că nu știu exact. Imediat, haideți să vă arăt. Bine? Uitați, doamna, v-am pregătit aici aveți sclipiciu. Mai trebuia să mai umplu încă o cutie de sclipici multicolor. Vai, dar ce frumos e, vă mulțumesc. Cum să nu fie frumos, e calitatea întâi. Și imediat să mergem să vă arăt și modelele de pensulată. Aveți în ce să luați? Am la mașină, da. Aveți la mașină? Da. Haideți să vă arăt și pensulata. Haideți. Să mi-aduceți ca să văd și sclipiciu, bine? Da, imediat. Ce faceți, doamna? Furați sclipiciu? Unde fugiți, doamna? Nu vreți să mai plătiți? Paza! Firea dracu tu să fii, scoate ce ai în gheanță.